În 1938, în inima întunecată a Germaniei lui Hitler, un chimist a descoperit, fără să realizeze imediat, cheia celei mai puternice arme din istorie. Și totuși, bomba atomică nu avea să fie construită de Germania, ci de dușmanii ei. Povestea aceasta nu este doar despre fizică. Este despre cum o descoperire ajunge să fie folosită nu de țara care a făcut-o, ci de inamicii ei. Nu prin hazard, ci prin orgoliu, ură și o succesiune de alegeri catastrofale. Este povestea uneia dintre cele mai mari ironii ale secolului 20. E decembrie 1938 în Berlin. Frigul s-a așezat pe străzi, iar într-un laborator al Institutului Kaiser Wilhelm pentru chimie, cercetătorii Otto Hahn și Fritz Strassmann repetă un experiment care le dă bătaie de cap. Bombardează uraniu cu neutron lenți. Se așteaptă ca uraniul să absoarbă neutronii și să se obțină astfel elemente atomice mai grele decât uraniul. Asta prezicea logica vremii. Însă analizele experimentale arată ceva neașteptat. Se obține bariu, un element de 2 ori mai ușor decât uraniul. Otto Hahn, un chimist meticulos, e convins că e o contaminare. Repetă experimentul iar și iar. Bariul apare de fiecare dată. Aici e momentul să înțelegem cine erau acești protagoniști ai poveștii noastre. Otto Hahn, născut în 1879, era un pionier al radiochimiei, deja celebru pentru descoperirea unor izotopi. Fritz Strassmann, mai tânăr cu 23 de ani, era un chimist talentat, care refuzase să se înscrie în partidul nazist, motiv pentru care cariera îi fusese blocată. Împreună formau o echipă de experimentatori foarte eficientă. Atunci când aveau probleme cu înțelegerea teoriei, așa cum era cazul acum, apelau la o prietenă, fiziciana Lise Meitner. Fiziciana austriacă de origine evreiască, Lise Meitner lucrase cot la cot cu Otto Hahn mai bine de 30 de ani. Ea era creierul teoriei din spatele experimentelor lor, cea care punea întrebările fundamentale. Însă, după Anschluss, poziția ei devenise de nesuportat în Germania. În 1938, Meitner fugise clandestin din Germania, ajutată de colegi olandezi. Acum se afla în exil, la Stockholm, iar corespondența cu Otto Hahn continua timid, prin scrisori. Pe 19 decembrie 1938, frustrat de rezultatele neexplicabile încă ale experimentului său, Otto Hahn îi scrie disperat Lisei Meitner. Poate ai putea sugera o explicație teoretică. Cum a ajuns acolo bariul? Lise Meitner primește scrisoarea în Suedia, în plină vacanță de Crăciun. O citește împreună cu nepotul ei, fizicianul Otto Frisch, refugiat la rândul lui din Austria. În timp ce discută, ies la o plimbare pe zăpadă, ea pe jos, el pe schiuri. Și atunci, într-un moment de inspirație, cei doi își imaginează nucleul atomic nu ca pe o bilă solidă, ci ca pe o picătură de apă. Un neutron care lovește această picătură o poate deforma, până când se rupe în 2 fragmente mai mici. Iar calculele matematice făcute de Lise Meitner se potrivesc perfect cu experimentul. În laboratorul lor, Otto Hahn și Fritz Strassmann tocmai provocaseră, fără să-și dea seama, prima fisiune nucleară indusă observată experimental. Fragmentele fisiunii sunt de fapt nuclee de bariu și cripton, iar ruptura eliberează o cantitate colosală de energie, una de milioane de ori mai mare decât orice reacție chimică. Otto Frisch, nepotul lui Lise Meitner, va găsi cuvântul potrivit, fisiune, inspirat din biologie de la diviziunea celulară, după o discuție cu biologul William Arnold. Descrierea teoretică apare în revista Nature în februarie 1939. Între timp, Hahn și Strassmann publicaseră rezultatul experimental la începutul lui ianuarie 1939, fără să o menționeze pe Lise Meitner. Nu din răutate, ci într-un context politic în care numele ei, ca savantă evreică fugită din Germania nazistă, devenise imposibil de asociat oficial cu o lucrare publicată în Germania. O altă ironie amară. De ce era rezultatul acesta atât de exploziv? Pentru că nu era vorba doar de o curiozitate de laborator. Fiecare fisiune producea, pe lângă fragmente, și neutroni suplimentari. Dacă acei neutroni loveau alte nuclee de uraniu și provocau noi fisiuni, se putea naște o reacție în lanț, o cascadă care, scăpată de sub control, putea devasta orașe întregi. În ianuarie 1939, momentul de care vorbim aici, Europa se afla pe marginea prăpastiei. Hitler anexase Austria și smulsese Cehoslovaciei regiunea Sudetă. Un război părea inevitabil. Iar acum, tocmai în Germania,
fusese descoperit un mecanism capabil să genereze o putere distrugătoare inimaginabilă. Vestea descoperirii fisiunii uraniului se răspândește ca fulgerul. Otto Frisch îi povestește imediat lui Niels Bohr, maestrul danez al fizicii cuantice, care la mijlocul lui ianuarie 1939 se îmbarca spre America. Pe vas, Bohr discută cu Leon Rosenfeld și, ajuns la New York, transmite informația colegilor de la Princeton. În câteva zile, laboratoare americane replică experimentul. În doar câteva luni, ideea cele mai puternice bombe din lume părăsise deja teritoriul Germaniei și ajunsese la inamici. Hitler nici nu și-a dat seama ce îi scăpase din mână. În America, Enrico Fermi, refugiatul italian care câștigase premiul Nobel pentru fizică și fugise cu familia din cauza legilor rasiale, privește și el rezultatele. Se naște o spaimă colectivă, dar și o mobilizare surdă. În primăvara lui 39, un exilat maghiar în America, Leo Szilard, conștientizează imediat pericolul. Szilard avusese ideea generală a reacției în lanț încă din 1934, dar o ținuse mai mult sau mai puțin pentru el, de teama unei escaladări militare. Acum se teme că Germania nazistă nu va ezita. Împreună cu fizicienii Eugen Wigner și Eduard Teller, Szilard îl vizitează pe Albert Einstein, aflat la o casă de vacanță pe Long Island. Einstein, deși pacifist convins, înțelege implicațiile. Apoi Einstein semnează celebra scrisoare adresată președintelui Roosevelt în august 1939, avertizând că Germania ar putea construi bombe atomice și îndemnând Statele Unite să demareze propriile cercetări. Scrisoarea lui Einstein nu a produs un efect imediat. La început, Washingtonul a reacționat lent. Un comitet pentru uraniu a fost înființat, dar abia în 1942, după Pearl Harbor și după ce teama de un program nuclear german a devenit acută. Abia atunci au lansat americanii proiectul Manhattan. Proiectul de construcție a primelor bombe atomice a fost un efort industrial uriaș, coordonat de generalul Leslie Groves și condus științific de Robert Oppenheimer. Proiectul a reunit mii de oameni de știință, mulți dintre ei refugiați europeni. Fermi, Wigner, Szilard, Teller, Bohr însuși și mulți alți savanți europeni, printre care numeroși cercetători evrei, fugiți de prigoana hitleristă, aveau să formeze creierul proiectului care urma să răpună ultima putere a axei, Japonia. Exact mințile pe care nazismul le alungase sau le-ar fi distrus dacă ar fi rămas în Germania. Prima provocare a proiectului Manhattan, de construcția primelor bombe atomice, era că uraniul natural nu este pur și simplu bun pentru o bombă. El conține cea mai mare parte uraniu-238, iar izotopul care poate întreține ușor reacția în lanț, uraniul-235, apare doar într-o proporție foarte mică. Așa că americanii au trebuit să facă ceva extrem de greu, să crească concentrația de uraniu-235. Dar uraniul 235 și uraniul 238 sunt aproape identice chimic. Nu le poți separa cu o sită, cu un filtru obișnuit sau cu o reacție chimică simplă. Diferența dintre ele este doar una de masă. Unul este puțin mai ușor decât celălalt, iar proiectul Manhattan a transformat această diferență minusculă într-o industrie uriașă. La Oak Ridge, în Tennessee, americanii au construit orașe secrete și uzine gigantice. Au folosit mai multe metode în paralel: separare electromagnetică, difuzie gazoasă și difuzie termică. Era ca și cum ai încerca să separi două tipuri de nisip aproape identice, bob cu bob, repetând procesul de milioane și milioane de ori. Fiecare etapă creștea puțin concentrația de uraniu-235, până când materialul devenea suficient de îmbogățit pentru a construi arma de la Hiroshima. Bomba cu uraniu, numită Little Boy, băiatul cel mic, era mai simplă ca idee decât a doua bombă atomică, cea cu plutoniu. În interior, două mase de uraniu îmbogățit, fiecare ținută separat sub pragul critic, erau aduse brusc împreună. În acel moment, configurația devenea critică, neutronii începeau să provoace fisiuni în lanț, iar energia eliberată devenea catastrofală. Tocmai pentru că acest design părea mai direct, americanii nici nu au testat înainte bomba cu uraniu. Testul Trinity din iulie 1945 a fost pentru a doua bombă atomică, cea cu plutoniu, mult mai dificilă, de tip implozie. Pentru prima bombă, Little Boy, bomba cu uraniu, marea provocare nu fusese atât forma bombei, cât producerea materialului.
obținerea unei cantități suficiente de uraniu-235 îmbogățit. După ani de muncă industrială, bani, electricitate, minereu, instalații secrete și zeci de mii de oameni care lucrau adesea fără să știe la ce contribuie. Și totuși, ce făcea Germania în timp ce America construia prima bombă nucleară? La puțin timp după descoperirea fisiunii, în aprilie 1939, chimistul german Paul Hartek îi scria ministrului de război nazist că fisiunea nucleară ar putea duce la un exploziv de o forță inimaginabilă. Astfel s-a născut în Germania Uranverein, clubul uraniului. Un episod mai puțin cunoscut are loc în 1941 la București. La doar câteva zile după ce fizicianul român Horia Hulubei devine rector al Universității din București, Otto Hahn, omul care descoperise fisiunea, vizitează România. Într-o discuție purtată în modestul laborator de fizică atomică de la București, Hahn spune ceva tulburător. Energia nucleară va putea fi folosită într-un viitor nu prea îndepărtat, fie pentru supraviețuirea omenirii, fie pentru autodistrugerea ei. Dar credea și că dificultățile tehnologice ale unei arme nucleare sunt atât de mari, încât bomba nu va putea decide războiul aflat în desfășurare. În Germania intră în scenă Werner Heisenberg, una dintre cele mai strălucite minți ale secolului, laureat Nobel, părintele principiului incertitudinii. Spre deosebire de mulți colegi, Heisenberg rămăsese în Germania, convins că poate proteja știința germană din interior. Se spune că Heisenberg, un om de o inteligență formidabilă, a făcut totuși o eroare tehnică gravă atunci când a făcut primele calcule. Unele rapoarte spun că el și echipa sa au calculat greșit cantitatea de material fisionabil necesară pentru o bombă. Ar fi crezut că este nevoie de mai multe tone de uraniu purificat, când de fapt erau suficiente câteva zeci de kilograme. Nu știu sigur dacă povestea aceasta este pe deplin adevărată. Eu am luat-o din cartea Heisenberg and the Nazi Atomic Bomb Project. Acolo se menționează că, în seara zilei de 6 august 1945, când a aflat pentru prima dată despre bombardamentul de la Hiroshima, Heisenberg ar fi reacționat, spunând că nu crede că fusese vorba de o adevărată bombă nucleară, pentru că nu-și putea imagina că americanii ar fi reușit să producă cele 2 tone de uraniu-235 pe care el le considera necesare. Pe de altă parte, am găsit acest articol. Articolul spune că, la o întâlnire din 4 iunie 1942, Heisenberg i-ar fi spus feldmareșalului Ernst Milch că o bombă nucleară ar fi mare cât un ananas, ceea ce este aproape de adevăr, dacă ne referim doar la cantitatea de uraniu-235. Se poate ca adevărul să fie la mijloc. Heisenberg nu a putut estima cu exactitate cantitatea de uraniu. Aceasta nu l-a putut convinge că o bombă atomică este un obiectiv realizabil pe durata războiului și ar fi îndreptat atenția spre un reactor nuclear, o sursă de energie, nu o armă. Pe deasupra, Germania nu a tratat niciodată proiectul nuclear ca pe o prioritate absolută. Resursele uriașe au fost canalizate spre rachetele V2, spre tancuri, spre avioane, nu spre o armă considerată prea îndepărtată și prea incertă. Iar coordonarea a fost și haotică. Mai multe grupuri rivale, cel al lui Heisenberg, laureat Nobel și figura centrală a fizicii germane, și cel al lui Kurt Deibner, sprijinit direct de armată, au lucrat în paralel, fără o strategie unificată și fără sprijin industrial masiv, exact opusul monoliticului proiect Manhattan. La acesta s-a adăugat și o altă eroare tehnică majoră. Pentru a cetini neutronii, germanii aveau nevoie de un moderator. Au ales apa grea, produsă la Vemork, în Norvegia ocupată. Grafitul, mult mai ușor de obținut, a fost respins de fizicianul Walter Bothe după măsurători eronate și analize nesigure în privința purității. Astfel, proiectul a devenit dependent de o singură sursă vulnerabilă, pe care comandourile norvegiene și aliații au sabotat în anii 1943 și 1944, scufundând transporturile și îngropând definitiv șansa unui reactor funcțional. Povestea este spusă admirabil în filmul Eroi de la Telemark. Când Heisenberg s-a întâlnit în iunie 1942 cu Albert Speer, ministrul înarmărilor, i-a prezentat concluziile. O bombă atomică necesita mult uraniu și un efort industrial care depășește capacitatea Germaniei pe timp de război. Speer, cu priorități uriașe pe front, a decis să finanțeze doar cercetarea la scară mică. Heisenberg nu a mințit.
deși unii spun că ar fi sabotat conștient acest proiect. Eu cred că a prezentat o evaluare eronată, probabil influențat și de o teamă morală. Supraestimarea dificultății și lipsa de înțelegere din partea regimului au făcut restul. Pe deasupra, plecarea în masă a aficionarilor de origine evreiască, ironia supremă, a secătuit Germania de mințile care ar fi putut rezolva problemele. Oameni ca Leo Szilard, care intuise reacția în lanț, Eugen Wigner, care avea să contribuie la proiectarea reactoarelor nucleare, Eduard Teller, care avea să lucreze mai târziu la bomba cu hidrogen, toți au ajuns în tabera adversă. Fără ei, ecosistemul științific german era rănit, izolat și lipsit de acea efervescență creativă care alimentase laboratoarele în anii 20 și 30. În iulie 1945, în deșertul New Mexico, proiectul Manhattan detona prima bombă atomică din istorie. La câteva săptămâni, Hiroshima și Nagasaki erau aproape rase de pe fața pământului, iar al doilea război mondial se încheia. Ironia sorții nu putea fi mai mare. Descoperirea fisiunii nucleare, făcută în inima celui de-al treilea Reich, a dus la arma care a lovit ultimul mare stat al axei rămas în luptă, Japonia. Hitler visase la o armă miraculoasă care să întoarcă soarta războiului, dar tocmai el alungase și marginalizase exact tipul de oameni capabili să o construiască. Iar frica de Germania nazistă, amplificată de scrisoarea lui Einstein și de coșmarul unei bombe atomice în mâinile lui Hitler, a fost motorul care a făcut America să investească 2 miliarde de dolari și să mobilizeze 130.000 de oameni pentru a ajunge prima la linia de sosire. La sfârșit, povestea fisiunii nucleare nu este doar o lecție despre energie și neutroni. E o parabolă istorică despre cum ideologia și ura pot transforma cel mai mare avantaj într-o înfrângere strategică. Germania nazistă a descoperit cheia fisiunii într-un laborator din Berlin, dar sufocată de antisemitism, orgoliu și lipsă de viziune a pierdut-o pe drum, iar lumea nu a mai fost la fel de atunci. Dacă v-a plăcut povestea de astăzi, în care am combinat fizica cu istoria, vă rog să-mi scrieți în comentarii ce alte subiecte credeți că merg abordate. Le mulțumesc celor care s-au abonat pe Patreon, acolo unde pot primi răspunsuri video la întrebări despre știință direct pe WhatsApp de la mine. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool, vă doresc numai de bine, la revedere!